Vlad Cazino îți aduce o enciclopedie de comedie. Salut, salut, bună salut. Seara! Salut! Mă bucur mult să fiu aici, arătând ca Legolas, dacă stăpânul inelelor era un amanet în berceni. Nu mai înțeleg mail-urile pe care le tot primesc de la site-urile de joburi. Acum, ani de zile, mi-am făcut conturi pe site-urile astea și încă primez mail-uri cu titlu Angajator de top caută oameni ca tine. Și eu sunt rupt în gură pe canapea, mă joc FIFA, mai și pierd cu mioveni. Ulterior realizez că nici măcar nu-i consola deschisă. Efectiv, mă uit la un meci cu Mioven, cu joystick, cu noi. Și sunt, bă, băiatule, cum au făcut ăștia FIFA? De ce n-aleargă ăștia când apăs eu? Adică, păi arată-mi angajatoria de top care caută oameni ca mine, că dacă deschid mail-urile alea, văd maxim hrănit, porumbei, prânz și seară. Au strâns melci, parcul Carol. Adică, și în condițiile astea mai bine păcălesc copii pe FIFA. Și așa nu supor copiii, chiar nu supor copiii. Copiii din bloc au început să-mi spună să rumâna când mă văd. Ceea ce cumva mă bucură că, na, în cartea mea asta înseamnă că în sfârșit am dreptul să-i bat. N-am bătut copii vreodată, dar e plăcut să știi că poți dacă trebuie, știi? Nu știu cum sunteți voi, dacă vă plac copiii, dacă aveți copii acasă, dacă vă plac copiii voștri, eu chiar nu supor copiii. La un moment dat mergeam pe stradă cu ochii în telefon și am intrat într-un rahat ăsta de copil. Era și moale, mi s-a luat și pe talpă, numai necazuri am avut în ziua aia, chiar a fost dozirea, l-am mai trosnit și pe trotuar. Eu am 25 de ani și până anul trecut părinții mei încă locuiau cu mine. Nu erau încă pregătiți să se mute. Nu știu, era în capul lor, cât mai aveau de gând să atârne aiurea, devenea o problemă. Așa că într-o dimineață am așezat la masă și le-am zis: bă, știți ceva? Plec eu, mă mut eu. Nu, stați liniștiți, mă mut eu, iau eu una pentru echipă. Se pare că vine un moment în viața fiecăruia în care ori te muți singur, ori îți ufoși părinții în somn. Astea mi se par mie opțiunile. Și pe mine deja de vreo câțiva ani mă cam mâncau pernele, să zic așa. Că na, 25 de ani de stat cu ei, știți cum e, după atâta timp intervine monotonia. Începe să nu mai comunicați, cum comunicați odată? Încep să mergi la alte mame să mănânci mâncare pe ascuns. Aude la drog. Lasă vrăjeala, mă. De ce miroșea perișoare când eu am făcut doar ciorbă de burt? Iar te-ai la măsa lui Ionuț? Asta era clar că trebuia să începem să locuim și cu alți oameni. Eu am și avut foarte multe probleme cu ai mei. De-a lungul timpului, cea mai mare problemă fiind chestia asta cu conceptul de intimitate. Mi-a luat foarte mult timp să-i obișnuiesc pe ai mei să-mi bată la ușă înainte să intre la mine în cameră. Până la 18 ani, când voiam să fumez pe geam în cameră, trebuia să stau și cu... Dacă dădeau buza să le distrag atenția, se panicau și fugeau. Creier, tat, creier. Ce miserie. În ochii părinților, mai bine că fumător. Clar, ești nemul la cap, nici nu se pune problema. Acum, dacă eram și cu prieteni, trebuia să stăm toți de regulă acasă. Dar ne-am descurcat. Bine, era suficient să stau unul singur, dar insistam eu, știi? Mamă, Cătăline, nu suntem o echipă. Toate cu cola, să o speriem, bă, maică mea. Mi s-a spus că din unghiul potrivit pot părea homosexual. Potrivit? Mersi mult, chiar. Asta e, multă lume se întreabă acum, ăsta e unghiul, nu, de unde mă uit eu acum? Clar, ăsta trebuie să fie, că n-are cum. Dar nu, mersi mult, nu sunt homosexual. Acum, din păcate, homosexualii nu-s de aceeași părere cu mine. De-a lungul timpului am fost abordat de un număr considerabil de bărbați și am învățat o chestie, chiar am ajuns să respect gay, pentru că nu știu dacă știți, dar bă, au cele mai tare replici de agățat. Serios. Și o să vă zic cea mai tare replică pe care am auzit-o eu. Eram acum ceva timp într-un club singur la țigară, că și ei atunci atacă când te simt vulnerabil. Și vine băiatul ăsta, se apleacă la urechea mea și îmi zice așa: fii atent, o să te învăț o melodie și o cântăm împreună după ce ți-o... Chiar
bună, adică... Efectiv, îmi venea să-i zic bine doar de curiozitate. Chiar voiam să aflu ce melodie vrea să cântăm. Ce știi tu și nu știu eu. Trebuie să aflu. Oricum, știa melodia? Nu. N-a meritat, efectiv, n-a meritat. Foarte supărat am fost. Era ceva Adi de la Vâlcea, adică n-avea rost, le știam pe toate. Adi de la Vâlcea, care, nu știu dacă știți, dar are o piesă care se numește Tu Mie, care mi se pare cea mai des întâlnită replică pe care o spun doi bărbați atunci când se întâlnesc prima dată să facă sex. Și se bagă în pat și sunt: ha, mă, tu mie. Nu. Tu mie. Și atât de la mine, mersi frumos. Bine. Vlad Cazino ți-a adus o enciclopedie de comedie.